Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În urmă cu câteva săptămâni stăteam de vorbă cu un bun prieten de-al meu, care la un moment dat mi-a adresat o întrebare care suna în felul următor. Păi Tibi, mi-a lăsat mamaia, am o moștenire de vreun un hectar și ceva de teren și nu știu efectiv ce să fac cu el, astfel încât să nu-l las în paragină. Știi ce, m-am gândit să fac o cultură de nucă, am auzit că e profitabilă. Și eu am răspuns, bineînțeles, cu o altă întrebare, zic: Sorine, ce mai aștepți? Foarte bine, pune-te pe treabă. La care el mi-a relatat următorul fapt. Tibi, terenul îl am, dar efectiv nu am banii aceia necesari pentru a-mi cumpăra materialul săditor, și anume puieții aceia de nuc pe care trebuie să-i planteze acolo. Și investiție destul de mare, în jur de 4-5 mii de dolari. L-am liniștit, bineînțeles, i-am spus: Sorine, dacă ești hotărât, 2 zile de muncă și te învăț eu cum să-ți faci proprii puieți de nuc, astfel încât să-i poți planta pe acel teren și să dezvolți o cultură de nuc. Și astfel ajungem la tema videoclipului de azi, și anume cum putem să transformăm 20 de dolari în peste 500.000 de dolari cu ajutorul acelor nuci care cresc pretutindeni în țara noastră. Și bineînțeles, am filmat acel material ca să îl pun pe internet să vadă cum să procedeze și m-am gândit să vă arăt și dumneavoastră că este foarte simplu. Ce avem noi aici? Avem niște nuci puse la stratificat, dacă vedeți dumneavoastră, să luăm mai ușor. Ia să vedem unde e camera, așa, ia. Deci, ele, după cum vedeți aici, au început să încolțească. Uitați, se vede și rădăcina acesteia, exact cum le vedeți aici. Și minutele ce urmează vă voi arăta cum să plantați aceste nuci în ghivece, astfel încât ele să dezvolte o rădăcină viguroasă pentru a putea fi transplantate ulterior. Vă voi arăta tehnica prin care am forțat încolțirea acestor nuci și, bineînțeles, la finalul videoclipului vom vorbi puțin despre această cultură. Așa că, ce să o mai lungim, haideți să vedem cum se procedează. Așa cum observați aici, aceste nuci au încolțit. Trebuie să aveți foarte mare grijă când desfaceți aceste șervețele pentru a nu le deteriora rădăcina. Vedeți? Și aceasta este rădăcina nucii efective și ea va dezvolta trunchiul în această parte. Și pe acestea le vom planta în ghivece. Să o lăsăm pe aceasta aici. Mai desfacem una, văd că... Uitați, exact cum este aici. Desfacem acest șervețel. Imediat o să vedeți cum am procedat de am forțat această încolțire a nucilor. Aveți nevoie de un ghiveci. Puteți folosi, de exemplu, peturi de plastic de 5 litri sau de 10 litri, le secționați pe jumătate. Folosiți pământ de flori sau orice alt pământ, dar preferabil în prima parte a vieții ar fi să folosiți din acesta. Și puneți nuca cu grijă în acest pământ, astfel încât să nu rupeți acea rădăcină. Umblați foarte delicat cu ea, exact cum vedeți aici. Nu forțați sub nicio formă acea rădăcină pentru a nu se rupe. Și aici va dezvolta acel trunchi. După care reveniți efectiv cu pământ. Adăugați peste această nucă. Cu grijă. Și când ajungeți undeva la rasul ghiveciului, folosiți un pulverizator sau ce doriți dumneavoastră și umeziți acest pământ. Exact cum se vede aici. Nu, prima dată puteți să-l umeziți destul de bine și după aceea încercați să-l udați o dată la 6-7 zile, dar nu
în exces. Și acum, haideți să vedem cum am ajuns la acest rezultat. Este foarte simplu, casoletă, șervețele de hârtie, scorțișoară, să nu râdeți, o să vă explic mai târziu de ce. Un vaporizator cu apă de ploaie dacă se poate, dacă nu folosiți de ghiuvetă. Un clește, un sfix sau orice considerați dumneavoastră necesar ca să vă ajute să puteți să faceți o gaură în partea de jos a nucii, exact aici. Nu în această parte, ci aici jos. Aici trebuie să facem o gaură astfel încât apa să pătrundă înăuntru și să aibă loc germinarea în condiții optime. Haideți să vedem cum se face. Trebuie să aveți grijă să nu deteriorați miezul nucii, efectiv. Dacă îl deteriorați, putem avea probleme și, bineînțeles, trebuie să verificați dacă este sănătoasă. Eu folosesc nuci de acum un an. Cea mai bună tehnică este să folosiți nuci din anul respectiv și această procedură să o faceți toamnă. Dar eu vă spun că merge și așa cum vă prezint eu. Și așa cum v-am spus, partea de jos, aveți grijă să nu deteriorați miezul nuci. Vezi cum se vede aici. Efectuați o gaură, vedeți dacă este sănătoasă nuca și cam aceasta este prima procedură. Mai facem o gaură și la aceasta. Și trecem la următoarea etapă. Vom lua o nucă și vom proceda la fel cu toate, pe care o vom umezi foarte bine în interior. După ce s-a umezit destul de bine, vom lua un șervețel, vom pune nuca pe acel șervețel, mai pulverizăm puțină apă și umezim, după care folosim scorțișoară. Da? Vom pune scorțișoară peste această nucă din cauza că scorțișoara ajută foarte mult la germinare. Ea conține o substanță, dacă nu mă înșel, auxină se numește, care ajută la germinarea nucii. Foarte bine. După ce am adăugat scorțișoară, nu contează cât o puneți, bineînțeles nu puneți în exces, nu ne mai rămâne decât să împăturim foarte bine nuca. Exact așa. Și să umezim foarte bine. Vedeți? Reluăm procesul, luăm nuca, umezim bine interiorul. După ce am umezit interiorul, luăm un șervețel. Punem nuca pe șervețel. Mai umezim o dată. Și adăugăm scorțișoară. După care împăturim. Și umezim din nou. Foarte, foarte, foarte bine. Exact cum este aici. Și iată, ne-a ajuns și la ultima.
Cum proceda la fel. Umezim. Scorțișoară. Împăturim bine. După care umezim din nou. Și nu trebuie să fie chiar pline de apă. Umede, să fie umede suficient. După aceea le punem într-o casoletă pe care o acoperim și le depozităm undeva unde avem o temperatură între, să zic așa, între 15 și 20 de grade. Cea mai bună temperatură de germinare a nucilor este undeva la 18 grade. Eu le depozitez în beci. Cam așa arată și cam acesta este procesul. După cum ați văzut, dragii mei, această procedură este foarte simplă și foarte ușor de realizat de oricare dintre noi. Fie că doriți să faceți o cultură de nuc, de 10 hectare, de 1 hectar sau pur și simplu de 1000 de metri. Sau poate doriți să vă creați dumneavoastră puieții în vederea altoirii. Sau pur și simplu vreți să plantați un nuc undeva, vă veți simți foarte bine pentru că dumneavoastră ați reușit de la acea nucă să creați o plantă, un arbore care va dăinui acolo peste sute de ani și vă asigur că veți simți foarte bine când veți face acest lucru. Și acum, haideți să vorbim puțin despre această cultură a nucului, să vedem câteva detalii despre ea. După cum bine știți, la noi în România, nucul este o specie protejată și ne trebuiesc anumite condiții pentru a putea tăia un nuc, de exemplu. Să spunem că doriți să faceți o construcție și amplasamentul acelei construcții va veni exact pe locul unde crește un nuc. Doar atunci veți obține autorizație ca să-l tăiați. Sau 2/3 din nucul acela este uscat și nu a rodit în ultimii 5 ani. La fel, doar în acele condiții vă va da Consiliul Local o autorizație să tăiați acel nuc. Și mai sunt multe alte condiții de îndeplinit. Dar și când tăiați un nuc, va trebui să faceți dovada că ați plantat 3 puieți tineri în loc pentru a putea face acest lucru. Dacă vreți să faceți o cultură de 1 hectar, de exemplu la un amplasament de 4 metri și ceva, densitatea pomilor va fi undeva la 600 de arbori pe terenul respectiv și cantitatea de material lemnos într-o perioadă de 30 de ani va fi undeva la 450 de metri cubi, ceea ce dacă mulțim cu vreo $1500 prețul la un metru cub, rezultă undeva la $600.000, acesta fiind profitul dumneavoastră după 30 de ani. Și poate vă gândiți, băi, dar eu poate sunt mai în vârstă, sau chiar și eu care am 36 de ani. Până acolo e distanță lungă. Îl vom lăsa copiilor noștri, le vom lăsa o investiție foarte importantă și foarte benefică totodată pentru mediu. Și mai ales în momentul în care îi vom tăia, nouă nu ne trebuiesc aceste autorizații, pentru că noi am înființat o cultură pentru lemnul respectiv. Cărțile de specialitate spun, băi, trebuie să folosim nuci forestieri, nuci franțuzești, dar nucul nostru ce are? Păi nu crește în Franța nucul atât de gros cât crește la noi. Puteți folosi nucii noștri pentru că densitatea aceea mică pe care o puneți, normal un nuc se plantează, dacă nu mă șel, la 8 metri cu 5 metri pe intensivă pentru cultură de producție de nuci. Dumneavoastră, în momentul în care îi plantați mai apropiați și veți avea în vedere să secționați în primii ani de viață ramurile exterioare, ei vor dezvolta un trunchi foarte înalt, drept, suplu, fără imperfecțiuni, pentru că vor căuta lumina. Ați văzut, de exemplu, unde există un desiș, un lăstăriș, ceva, și aveți un pom, acela va căuta întotdeauna lumina și ei vor crește foarte mari. Și astfel nu vor direcționa seva lor către fructe, efectiv, și vor direcționa seva către trunchi, să se îngroașe, să devină rezistent, astfel încât să ajungă la lumină. Și puteți folosi orice soi de nuc. Vedeți un nuc viguros, mergeți și luați nucile acelea, stratificați-le și plantați-le. Categoric, genele, spre de exemplu de măr, care francii mărului sau francii la orice pom, adică acei puieți răsăriți din semințe, nu drajoni, francii, nu țin genele părinților. Dar la măr e puțin diferit față de nuc. Nucul, chiar dacă nu-și păstrează gena exactă, ca a părintelui, depinde de polenul de unde îl primește, depinde de vigoarea lui, depinde de... Sunt o grămadă de factori, totuși el
va fructifica, iar dacă dumneavoastră nu faceți o cultură intensivă și îl plantați la 8 metri sau îl puneți undeva, aveți toate șansele ca dumneavoastră să beneficiați de niște nuci. Sper că v-a plăcut acest material. Bineînțeles că voi face și alte materiale pe aceeași tema canalului, despre grădinărit, despre pomi, și vreau să creăm o comunitate aici, online, în care să prezentăm tot felul de soluții și contribuția să o aveți și dumneavoastră. Puteți lăsa în secțiunea de comentarii tot felul de idei. Le vom cerceta, dacă nu le cunosc eu, am o grămadă de prieteni cercetători sau ingineri sau în toate domeniile prin care putem să găsim cele mai bune soluții, astfel încât să ne facem viața mai sănătoasă și mai frumoasă. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc că ați urmărit acest material și să ne vedem cu bine la următorul videoclip. O zi minunată vă doresc!